Bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Ghiciți ce o să facem astăzi? Ia uite-l pe Leonidas aici. Frumos. O să încercăm să-l facem de rang 20. Scuzați-mă. Aici. Parcă avem Shelly maxată. Max avem. Ginny, Pam. Și hai să începem. Oh, coltuțu, te duci. E gata. Taci. No. Să ne omoare. Care ce fac cu noi? Că el mare așa. Că e mai bine. Stai acolo, nu vei. Bun. Hai să facem timp. Nu vrea să facem timp. Nu să facem timp? Da, și că te omorâm noi pe tine. Vrei să facem timp? Păi vezi că am suntem la două aici, noi suntem la solo. Seacă. Mamă, ce m-am speriat. No colt. Ce bine a stat în buș. Minus 1. Nu. Ieșit. Neapărat trebuie. Hai, vedem ce avem pe așa. Eject. Ce salam n-ai. Și dacă vă place puteți să dați un like și abonare, evident. Și dacă vreți un follow pe Instagram la Andrei TGP. Schimb pe Max. Nu. Mai băgăm un meci. Hai cu rang 20. Știu că putem să strângem 3 like-uri maxim dacă vă place seria de Brawl Stars. O să încerc să pun zi de zi câte un video. Pe carantina asta avem destul timp. Dacă vreți, fac și FIFA Mobile, FIFA, am și FIFA 19, dacă vreți. Conexiunea ta. Nu, mă omoară. Așa. Ce joculețe vreți voi? Vă fac. YouTube și fugi. Mam. Ia uite-l pe băgăle. E gata. Stai aici. Fiecare cu boschetele lui. El a văzut pe băgăle acolo. Vine El Chapo. Dacă vine aici, îl omor. Jack, ia uite-o. Uite-l și pe Colt acolo. Sunt tragă noi. Nu trage cu ultimata, că e nașpa. Nu! Bun să mă duc. Ocupat, cum să te duci? Bine, Jack, stai acolo. N-am ce să fac, mă moară. Totuși, locul 4 e acceptabil. Plus 5, ușor. Ne îndreptăm spre rang 20. Și hai cu un mare like. Nu știu dacă putem strânge 3 like-uri, dar măcar 2 like. Să fie măcar 2 like-uri. Cine e activ? Aici au. Da. Poate jucăm cu
unde e băiatul meu cu Pro Brawler, un bun prieten de-al meu, 12.000 de trofee, uite, foarte bun. Rang 20, numai 20 ai. Hai. Niciun brawler mai jos de rang 15, e bombă băiatul meu. Uitați. Și dacă vreți să uitați în clubul meu, o dai cu norocos și suntem deja 88. Suntem pe locul 41 din România. Dacă vreți puteți să intrați, vă aștept. Eu am făcut acest club. Și hai să băgăm al doilea meci. Scuzați, al doilea sau al treilea, nu mai știu 100%. Dar hai să vedem. Luăm aici cestul. Aici coltuțul. Mai bine o luăm așa frumos, un boscheț, că nu ne place. Uite un el ceapă. El ceapă nu ne merge net, nu are nimic. Hai măcar să stăm în zonă aici. Coltuțul, ia zi. Dacă mă chinui, îl babă. Nici nu mă chinui. Bravo, Bolean. Dar unde să mă duc eu, că n-am unde. Dacă a intrat, am fugit. Hop, da, aici. Nu, netul. Rejuinut. Nu știu, conexiunea prea proastă. La mine, în Călăraș. Nu, ia uite. Uite-l aici pe Spike. Nu, Buleanu, nu. No, locul 5, cred că plus un trofeu sau două, nu știu să. Da, plus 2 trofee. Nu știu dacă reușim în acest episod, nu ar vrea să-l fac prea lung, avem deja 1 minute. Așa că zic să mai dăm și un meci cu alt brawler. Lăsați un comentariu ce brawler vrei să mai fac de rang 15 sau 20. Nu știu, Dynamite. El ceapă. Dacă nu știu cine ceapă, eu așa îi zic lui el primul. Un coltuțu. Hai să băgăm un colt. Mie îmi place mult colt. Colt este cam brawlerul meu preferat cu Leon. Atât. Din ce am eu, nu știu. Poate voi aveți alte preferințe. Mie îmi place cel mai mult. Bine, și brawler care nu mai au, mai îmi place. Mortis, nu știu ce să zic. Puteți să mă întrebați orice în comentarii. Și până la finalul lunii avem un target. 10 abonați până la finalul lunii. Dacă zic mai mult, puteți să spuneți în comentarii. Bun, aici coltuțul să ne ducem. Mai bine să aici.
Aud, nu ți-am văzut că e un cred că o să aud tot un colt. Dacă vreți pot să fac o colaborare cu un youtuber de vreo, nu știu, vreo 10 abonați, așa. M-am bine cu el. Un coltuleț. Fugi. Hai că eu dăm lui el ceapă acolo. Yes. Nu, mama. Locul 3 e acceptabil și pe colt. Aproape de rang 18 și pe colt. Și ăsta a fost episodul. Dacă mai veți, hai să strângem minim 2 like-uri și maxim 5 like-uri. Știu că am zis 3, dar mărim. Maxim 5 și minim 2. Și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!